Măsurarea cu creion și Andrea este cea mai folosită tehnică pentru începători de realizarea unui desen corect. Se poate desena corect, după copie, prin caroiaj sau prin adevărata măsurătoare care s-a practicat de prin secolele 17-18, respectiv prin compas, adică o deschizătură a două brațe prin care se luau dimensiunile unor repere tridimensionale și se făcea o sculptură la scară 1 pe 1. În trecut nu se folosea măsurarea deloc. Dacă ne uităm la desenele marilor maestri, vedem că nu există semne de măsurare, ci ei pur și simplu desenau natural, ca și cum ar fi făcut un crochiu, fără să măsoare înălțimea relativ la lățime. Dar pentru începători, măsurarea este un lucru foarte benefic, pentru că evită exagerările în lățime sau înălțime pentru un ansamblu care poate să însemne o natură statică, dar și un portret care de fapt este o natură statică cu vreo 9-10 obiecte, unde principalele repere anatomice și apoi detaliile devin adevărate obiecte în sine. Desenarea lor disproporțională poate deforma un portret și ăsta este până la urmă scopul artei, cu condiția să fie asumată și să fie înțeleasă și să fie acceptată intenționat. Dacă e făcută cumva neintenționat, atunci artistul nu mai e cel care desenează, ci cumva demiurgul, muza. Într-adevăr, toți avem nevoie de muză, pentru că altfel nu putem să facem doar de la noi înșine ceva remarcabil. Însă e bine să știm cum se face un desen proporțional, un desen clasic, iar realizarea corectă din punct de vedere proporțional a obiectelor presupune măsurarea lățimii relativ la înălțime. Etapele unui desen clasic, tradițional, sunt în număr de 3. Paginația e prima, construcția e a doua și, în sfârșit, umbrirea sau valorația, a treia etapă. Măsurarea presupune primele două etape, iar faza de paginație se referă la încadrarea ansamblului în așa numita formă generală, căreia elevii mai spun și chenar. Forma generală este un patru-later, de obicei în formă de dreptunghi. Se poate întâmpla ca ansamblul să se încadreze chiar într-un pătrat. Însă atunci când se încadrează într-un dreptunghi, e bine ca cel mai exterior element al ansamblului să nu se apropie de o anumită distanță față de laturile exterioare ale suprafeței. Pentru dimensiunea de 25 pe 35 de centimetri, în principiu, apropierea maximă este de 2 degete. Pentru dimensiunea de 50 pe 70, apropierea este de 3 degete. Așadar, paginația presupune nedepășirea acestei limite interioare specifice fiecărei suprafețe. Există două tipuri de paginație. Una de compoziție, când într-o parte se poate lăsa mai mult de 3 degete pentru dimensiunea standard 50 pe 70 și paginație de echidistanță, cu care se începe de fapt în clasa 9 la liceele de artă, respectiv când și în stânga și în dreapta se lasă 2 degete pentru dimensiunea de 25 pe 35. Sunt profesori care încep direct cu paginația de compoziție, însă eu am preferat să încep cu paginația de echidistanță pentru a nu încărca pe elevi cu alte probleme atunci când începutul măsurării și a desenului clasic în general aduce o grămadă de frustrări pentru ei când observă că, deși fac lucruri foarte bune, totuși desenul lor este disproporționat. Intenționat le dau de mai mulți ani de când predau desenul, o natură statică special desfășurată pe un dreptunghi foarte scund sau foarte lat și cei mai mulți elevi fac eroarea de a nu reuși să scoată suficient distanța între obiecte, pentru că ei sunt obișnuiți cu o dimensiune standard pe care o dăm în general după aceea toți profesorii, respectiv o înălțime a formei generale de 2 module și o lățime de 3 module sau o lățime de o înălțime și jumătate.
Cam asta se încadrează în general în forma foii pentru a nu irosi suprafața. Realizarea paginației presupune mai întâi limitele stânga-dreapta de 2 degete pentru 25 pe 35 sau de 3 degete pentru 50 pe 70 și apoi, în funcție de forma formei generale, jos se poate lua undeva de 3, 4 sau chiar 5 degete, cum am luat eu aici, unde forma generală este foarte lată, foarte alungită pe distanța lățimii. După care, următorul pas este realizarea propriu-zisă a formei generale, adică după ce aflăm sigur lățimea, să aflăm și înălțimea. Și pentru aceasta avem nevoie mai întâi de creion și de degetul police care este pus pe aceeași axă ochi-obiecte. Trebuie să închidem un ochi, pentru că dacă nu o facem, atunci fie creionul, fie obiectele se vor vedea duble datorită vederii noastre binoculare. După care ținem mâna cu creionul perfect întinsă. Policele este pus la baza înălțimii ansamblului, adică a formei generale. Vârful creionului, dimpotrivă, este pus pe latura de sus a formei generale. După aceea, având grijă să nu mișcăm mâna și să stăm cât mai nemișcați posibil cu corpul, rabatem dimensiunea luată inițial a înălțimii și o punem în lățime și încercăm să vedem care este raportul între înălțime și lățime, folosind înălțimea ca unitate de măsură. Unii elevi preferă să multiplice pur și simplu această înălțime pe care o iau de 5 ori sau de 10 ori să o pună direct pe foaie. Însă după aceea e mai greu să o pună și în lățime pentru că trebuie să multiplice cumva după un număr care se calculează efectiv matematic, iar știm că desenatorii mai rar au apetit pentru matematică. Deci cumva e rapidă tehnica asta și e mai bine decât nimic, dar nu este sigură pentru că dacă nu găsim exact numărul matematic al multiplicării înălțimii față de lățime, practic e ca și cum n-am măsurat deloc, pentru că o astfel de înălțime multiplicată, dacă este cu o unitate mai mică sau mai mare, determină erori de construcție. Așa că cel mai bine este să măsurăm direct din mână, fără să mișcăm, și apoi cu andreaua să aplicăm raportul direct pe foaie sau cu o coadă de pensulă dacă pensula e mai mare sau foaia e un pic mai mică. Și realizarea acestui lucru se face pur și simplu într-un mod empiric, într-un fel de work in progress, adică din aproape în aproape. Până la urmă, asta înseamnă și măsurarea din aproape în aproape. Trebuie măsurat de foarte multe ori, pentru că din cauza faptului că la un moment dat putem fi depărtați de natură sau din simplu fapt că ținând mereu mâna întinsă, mușchii noștri obosesc și mâna începe să tremure. E suficient pentru a da anumite erori care la nivel real sunt de câțiva microni, dar puși pe foaie poate să însemne 2, 3, 4, 5 mm și de la 5 mm în sus erorile sunt vizibile în desen. Deci prin urmare trebuie încercat de mai multe ori în așa fel încât până la urmă, cele mai multe puncte, după mai multe măsurări succesive, se vor plasa într-un loc destul de apropiat și ăla va fi în principiu cel corect. După aceea mai putem să ajustăm ulterior prin exagerarea ușoară în sensul expresivității, atât pentru natură statică, cât și pentru portret, a unor diferite repere. După ce am făcut forma generală, în interiorul formei generale se realizează formele generale ale obiectelor, așa numitele casete, cum sunt numite. După care, după ce ne asigurăm că fiecare obiect este pus la locul lui și îl măsurăm de mai multe ori, începem să adăugăm diferite detalii. Observăm cum desenul presupune realizarea de forme mari, peste care se adaugă din ce în ce mai multe detalii, în așa fel încât până la urmă conturul să fie unul complet. După 50, 60, 70 de desene, elevii ajung să nu mai fie nevoie să măsoare pentru că deja văd forma generală, care în realitate nu se vede pentru că nu există, este o abstracție a ansamblului, o convenție pe care o facem cu scopul de a ne ajuta în realizarea proporțiilor, însă ea cumva este văzută de ochii minții artistului deja experimentat.
Desenul clasic nu e suficient pentru a face un artist, însă el ajută foarte mult la un examen, de exemplu, și inclusiv pentru elevi mai mari de clasa 12-a care merg la examene de olimpiadă sau de admitere la facultăți. Recursul la măsuratul prin Andrea și creion ajută la încrederea în sine în situația stresului inerent unui examen, atunci când, din cauza presiunii rezultatului, putem să creăm exagerări care uneori sunt nedorite. De aceea vă recomand tuturor să măsurați exact după acest model pe care tocmai vi l-am arătat și să revedeți acest video eventual dacă n-ați înțeles, pentru că, iată, tocmai de asta m-am decis să-l fac, pentru a nu repeta de foarte multe ori și de a nu mă pune în situația de a măsura pentru voi de mai multe ori, pentru că nici eu, nici telefonul nu o să fie voi la examen și voi înși vă, poate că la un moment dat veți predea această disciplină și să o învățați de pe acum pentru a aplica ulterior la clasă cu eventualii voștri elevi. Succes și bravo pentru că ați ajuns aici!